Salut! Sunt Țifu Bogdan Roșu și asta e unealta săptămânii. Unealta săptămânii este cum să fii prezent. De ce ai vrea să faci lucrul ăsta? De ce ar trebui să fii prezent? Păi bine, în ziua de azi când toată lumea stă cu nasul în telefoane, în tablete, cu fața în laptop, să vedem repede ce like-uri am mai primit, la ce mail-uri mai răspundem și așa mai departe, prezența este bunul tău cel mai de preț. Se spune că prezența este darul cel mai frumos pe care îl poți da cuiva în ziua de azi. Dar hai să ne uităm puțin la o perspectivă diferită. Nu e vorba că faci un dar al cuiva, că îi dai atenția ta și energia ta în momentul ăla, ești acolo cu el sau ea, este vorba că îți oferi ție un dar. Hai să vedem ce înseamnă prezență din punct de vedere marțial, din punctul de vedere al Wing Chun-ului. Pentru noi, practicanți de Wing Chun, ne este foarte, foarte ușor să intrăm în starea asta de prezență, de receptivitate. De ce? În momentul în care facem Chi-Zao sau în traducere mână energetică, ești foarte, foarte prezent la ce face persoana respectivă. În Wing Chun niciodată nu ne facem un plan. Mamă, cum mă duc să-l lovesc aici, după aia lovesc din coace, lovesc așa și așa mai departe. Pentru că planul tău nu va fi același cu planul adversarului. Mike Tyson spunea la un moment dat că toată lumea are un plan până primește un pumn în față. De-aia nu vrei să ai un plan. E bine să plănuiești în avans, adică să luăm așa în termeni mari, da? E bine să investești în tine, să devii o persoană mai bună, să ai ce discuta cu persoana pe care o ai în față. Deci să zicem că planurile astea de termen lung sunt eficiente, dar pe moment, nu vrei să-ți faci un plan. Mama, să vorbesc despre fizică cuantică cu persoana respectivă sau am să vorbesc despre spiritualitate cu persoana respectivă. Nu. În Wing Chun îl lași adversarul să-ți arate cum trebuie să lovești, ce mișcări trebuie să faci și cum trebuie să te adaptezi la momentul respectiv. Este același lucru într-o conversație, când îi oferi prezența și atenția ta unei alte persoane. Nu-ți faci tu un plan, mamă, vorbim despre aia, după vorbim despre cealaltă. Nu. Intri efectiv într-un flow cu persoana respectivă. Lași, e ca un dans, da? El face la stânga, faci și tu la stânga, el face la dreapta, faci și tu la dreapta și așa mai departe. În momentul în care îi oferi prezența cuiva, unei persoane, nu mai vorbim de două persoane diferite, pentru că intrați într-o comuniune. Vă mișcați în același ritm. Este o senzație formidabilă să-ți dai seama că persoana din fața ta e una cu tine. Asta înseamnă de fapt prezență. Să-ți dai seama că de fapt lumea pe care o ai în jurul tău este una cu tine, că nu ești separat, că nu ești singur. În momentul în care realizezi lucrul ăsta, începi să primești cadou, prezența pentru tine. Bucuria aia pentru tine. Prezența este o cerință pentru fericirea autentică. Mereu se spune, poți să fii fericit acum, poți să fii fericit fără să ai bani, poți să fii fericit. E adevărat, poți să ai toate lucrurile astea, meditând poți să fii fericit. Meditația iar este o formă de prezență. Dar cum facem lucrul ăsta? Cum ajungem să facem lucrul ăsta dacă să spunem că vrei să înveți lucrul ăsta, să-l ai în mod automat, fără să-ți mai fugă gândurile în altă parte sau să te gândești la ce trebuie ce urmează să spui și așa mai departe. În primul rând trebuie să realizezi că mintea, corpul și sufletul sunt toate conectate. Fie că crești una, fie că devii tu mai inteligent, îți cresc și celelalte două. Și prezența corporală și se zice prezența spirituală odată cu ele. Deci, practic, lucrând la una din cele trei aspecte, le crești pe toate. Atunci când ești un atlet foarte bun, crești și spiritual și devii și mai inteligent. Este logic. Poți să vezi, e de fapt o spirală. Bun. Astea fiind spuse, este o modalitate de a-ți crește prezența la nivel mental, este să-ți crești prezența la nivel corporal. Cum facem lucrul ăsta? O metodă este să-ți observi respirația, să înveți să respiri. Majoritatea oamenilor respiră superficial, doar din torace. Ai și un lucru care se numește diafragmă. E util atunci când respiri să-ți folosești diafragma, pentru că una la mână intră mai mult oxigen în plămâni, doi, îți masezi organele interne. Hai să învățăm să facem lucrul ăsta.
În momentul în care inspiri, abdomenul tău se umflă, se duce în față. În momentul în care expiri, abdomenul tău se contractă. Gândește ca și cum mai avea un balon. Mi-aduc aminte când eram mic că aveam impresia că plămânii sunt de fapt în burtă, pentru că mereu mi se umfla abdomenul în timp ce respiram. Oarecum știam lucrul ăsta deja când eram mic, dar între timp am reușit să-l uit. Și acum am revenit la el. Bun, deci respirația naturală este din abdomen. Fă chestia asta să zicem câteva secunde pentru început. Inspiră. Umflăm abdomenul. Expirăm. Contractăm abdomenul. Deja doar genul ăsta de respirație, observând-o, te duci într-o stare de liniște profundă. Fă lucrul ăsta zilnic. Zilnic. De ce ai nevoie de genul ăsta de respirație abdominală? Pentru că limfa din corpul tău nu are un sistem, nu are o inimă care să o pompeze. Abdomenul tău este pompa pentru sistemul tău limfatic. Este foarte, foarte sănătos. Fă chestia asta și nu numai ca să fii mai prezent la nivel spiritual, ai să fii mai sănătos și mintea ta va fi mult mai ageră și mult mai receptivă la ce se întâmplă în jurul tău. O altă modalitate de a-ți activa prezența este pur și simplu să te uiți la un copac, să-l observi. Pur și simplu să stai și să observi un copac cum se mișcă în vânt. În momentul ăla, nu doar că vezi un copac, că te uiți la un copac, în momentul ăla devii una cu copacul. Se realizează conexiunea aia de care spuneam mai devreme, în care spuneam că nu ești separat și că ești de fapt una cu natura din jurul tău. Este un exercițiu prin care devii mai calm, îți activezi receptivitatea și comuniunea cu tot ce ai în jurul tău. Fă exercițiile astea și vei observa o diferență majoră în felul în care interacționezi cu ceilalți oameni. Este același lucru atunci când ai un om în fața ta. Te uiți la el exact ca și cum te uitai la copacul de mai devreme. Fără nicio atașare legată de rezultat. Pentru că în momentul în care te uiți la un copac, nu îi spui, bă, după cum bate vântul, sigur se mișcă la stânga, după aia se mai mișcă puțin la dreapta, după aia face așa. N-ai de unde să știi. Copacul își face treaba, copacul se duce odată cu vântul. Da? Este flexibil. Este același lucru când stai de vorbă cu o persoană. Tu nu știi în ce direcție o să meargă cu ideile pe care ți le prezintă. Și asta este fantastic, pentru că nu știi, așa înveți lucruri noi. Așa permiți lucrurilor noi să ți se întâmple. Fă exercițiile astea de care ți-am spus, vei observa o diferență enormă în viața ta și în calitatea relațiilor pe care le conturezi cu alți oameni. Până data viitoare, până săptămâna viitoare, eu sunt Sifu Bogdan Roșu. Nu uita să dai video ăsta mai departe, să te înscrii, să te abonezi la canalul meu de pe YouTube și lasă-mi o întrebare în secțiunea de comentarii și îți voi răspunde cât de curând. Dacă vrei să ai și mai multă încredere în tine, dacă vrei să vezi exact cum se fac toate lucrurile astea și să participi la antrenamente și bineînțeles ieși din București, vină pentru o săptămână gratuit la clubul nostru Wing Chun Warriors Club și te vom ajuta să faci toate astea și mult, mult mai mult.